Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou segment de podcast, Unihack. Astăzi i-am alături de mine pe Alex Vânca, reprezentantul studenților în Consiliul Facultății de Automatică și Calculatoare din UPT, și în stânga, un invitat special pe Florin Ciocan, Ecosystem and Innovation Manager la Nokia. Bună! Bună. Salut! Cum sunteți? Bine? Bine. Formă. All good. Mulțumesc pentru invitație. N-aveți pentru ce, mulțumim că sunteți aici. Anul acesta Nokia are track-ul de servicii private la Unihack, nu? Da. De ce a ales Nokia să meargă pe acest track? Ca să fac o scurtă introducere, Nokia este o companie care activează în domeniul comunicațiilor mobile. Pe de o parte, pe de altă parte are o activitate strâns legată de universități și o preocupare constantă pentru educație. În mod particular, o foarte bună colaborare cu Liga AC și la Unihack, ca să revin, este o ediție în care vrem din nou să ne implicăm, așa cum am făcut-o și în anii trecuți, iar track-ul de servicii private ni se potrivește pentru că, practic, prin activitățile noastre ne concentrăm pe oferirea de servicii de comunicații mobile partenerilor, clienților și așa mai departe și credem că acolo ar fi de interes pentru studenții participanți la Unihack anul acesta. Iar din punctul de vedere al unui student, Alex, cum crezi că e văzută implicarea aceasta Nokia pe track? Păi, Nokia e vizibilă, adică nu doar la Unihack, e vizibilă în multe proiecte și în multe evenimente tangențiale cu facultatea și legate în mod direct cu facultatea. Studenții văd Nokia, știu de ea, de firmă și atunci se așteaptă să o vadă și implicată în Unihack, în alte proiecte poate de tip hackathon. Acum da, vine după aceea întrebarea nu doar implicată ci implicată și specific în ce track. Și vine track-ul de servicii private. Acum se leagă cu ce face până la urmă firma, adică inclusiv partea de servicii private poate fi legată inclusiv din exterior, doar cei care văd Nokia pot lega asta de servicii private. Și serviciile private în sine pot să zic că sunt de interes pentru studenți, pentru că o tonă de joburi există în zona de software pentru servicii private și nu numai. Atunci asocierea unei firme care chiar se alătură și a acestui concept nu va fi văzută decât bine, din cauza că este văzută și des în o tonă de alte evenimente care sunt benefice pentru studenți. Ne puteți oferi amândoi un guideline din perspectiva de student și din perspectiva de coordonator de track? Cum ați vedea voi track-ul? În ce direcție vreți să-l duceți? Dorința noastră este să mergem în zona de conectivitate, pentru că trăim într-o lume ultraconectată. Dacă stăm să ne gândim, probabil că nu există un domeniu sau o industrie mare unde să nu fie nevoie de telecomunicații. Practic, este și motivul pentru care a apărut o nouă tehnologie, și aceasta este 5G. Ea, de fapt, stă la baza celei de-a patra revoluții industriale, care, de fapt, înseamnă lumea ultraconectată. Și cumva în direcția asta vrem să venim în zona, de exemplu, de IoT, în zona de smart whatever, parking, smart agriculture, e-health. Adică sunt domenii complementare unde este nevoie de telecomunicații. Noi în asta suntem experți, în a furniza soluții de telecomunicații, dar tehnologiile acestea nu sunt doar pentru cei care activează în telecomunicații și lumea astăzi este interconectată, astfel că cooptăm prin diversele acțiuni pe care le derulăm parteneri din diverse domenii, câteva am amintit deja, aș putea să mai adaug comunicații prin satelit, care sunt deja un new wave, sunt foarte atractive de perspectivă, cu o creștere fulminantă în viitorul apropiat, aș putea spune. Drone, un alt domeniu intens dezbătut, sunt la o parte cele pe care le
Auzim foarte des zilele acestea de AI, de quantum, de cyber security sau de cloud computing. Alex, tu ce părere ai? Cum vede un student asta? Clar, gândul și el merge spre conectivitate. Mhm. Adică nu e doar software pe care îl faci ca să fie produsul de serviciu public, ci e tot ce e în spate pentru a-l implementa. Până la urmă, Unihack se bazează foarte mult și pe nu doar a găsi niște programe faine, ci și a găsi niște soluții aplicabile care rezolvă niște probleme. În circumstanțele astea e nevoie și de conectivitate, de la simpla căutare pe internet până la legarea a două componente care sunt distribuite în zone diferite. Componente software mă refer aici. Deci, da, cuvântul este conectivitate. Ați menționat mai devreme 5G. Cred că pentru mulți oameni 5G e doar internet mai rapid. Puteți să ne dați câteva detalii în plus? E la fix întrebarea și provocarea și îți mulțumesc că îmi dai șansa să clarific aceste aspecte legate de 5G. Chiar intenționam să fac, acum e momentul potrivit. 5G este practic cea mai performantă tehnologie de comunicații mobile în acest moment. A venit, din păcate, într-un moment destul de complicat, să zic așa, socio-economic, geopolitic, cumva înainte de pandemie, apoi a venit războiul din Ucraina. Toate aceste aspecte au afectat investițiile în această industrie, astfel că în momentul de față puteți să vă imaginați 5G-ul ca pe o autostradă cu 10 benzi pe care circulă 3 mașini. E foarte ofertant, are o capacitate foarte mare, dar nu este folosită complet sau la adevărata performanță de care dispune. De ce? Din lipsa use case-urilor și mai ales din lipsa dispozitivelor, a gadgeturilor care s-ar putea conecta la 5G. În momentul de față, în afară de telefoanele care se conectează la 5G și unde vedem o viteză de transfer mai mare, putem să mai discutăm de niște rutere și acum timid încep să apară, de exemplu, camere care se conectează la 5G și diverse IoT-uri. Dar suntem încă departe, doar ca o scurtă paranteză, în IoT mai apare o problemă aceea lipsei unui standard și toată lumea acum dezvoltă și implementează diverse soluții, dar pe de altă parte au și o oarecare reticență în a investi foarte mult pentru că se tem cumva că poate standardul va fi altfel, iar ei se duc pe o direcție paralelă și atunci e o investiție riscantă. Lucrurile astea se vor clarifica, sper eu, în viitorul apropiat, dar ce rămâne totuși și care ar fi avantajele la un hackathon pentru un student participant sunt nu neapărat legate de 5G în sine, ci legate din nou, revin la perspectiva comunicațiilor, pentru că dacă ei implementează o soluție în momentul de față care presupune un protocol de comunicare, no matter what, Da, da. o să-l transpună sau se va transpune natural într-un an, în 2 ani, într-un dispozitiv care o să aibă 5G built-in. Asta facem noi cu studenții deja care vin la Nokia România Garaj, spațiul nostru de inovare. Practic, în spatele unor modemuri 5G, conectăm diverse dispozitive. Putem să conectăm senzori, putem să conectăm plăcuțe de dezvoltare, putem Arduino, Raspberry, ESP-uri, putem să conectăm drone, putem să conectăm roboți. Repet, doar ca să anticipăm momentul în care toate aceste exemple pe care le-am dat vor avea 5G ready in. Vă așteptați la Unihack să vedeți soluții ce implementează 5G? Nu, pentru că este practic o tehnologie complexă, este și greu să facă lucrul ăsta în cele 2 zile, 3 de hackathon, dar ce mă aștept de la studenți este să se gândească, să vină cu niște propuneri pe zona de conectivitate, nu neapărat în particular
pentru 5G, dar care ușor pot fi transpuse în 5G în momentul în care dispozitivul sau soluția la care se gândesc ei va fi integrată în 5G. 5G vine practic cu 3 mari noutăți și asta poate ar fi bine de precizat față de tehnologiile anterioare. Una dintre ele este legată de trupul, de capacitatea de a transfera date, bits per second și deja noi reușim în condiții de laborator să atingem undeva la 5 gigabits per second. Targetul este undeva la 10 giga, deci e ceva mult, foarte mult. Al doilea vector este legat de IoT, de dispozitivele conectate. Din nou, o creștere foarte mare, aș putea spune exponențială, se poate ajunge la 1 milion de device-uri conectate pe kilometru pătrat. Practic tot ce ne imaginăm și nu ne imaginăm acum ca și dispozitive conectate și interconectate. Al treilea vector și cea mai mare provocare în 5G este legată de latency, de întârzierea de a transmite date între sursă și destinație. Targetul este de 1 milisecundă, noi spunem virtual zero, practic pentru om este insesizabil, noi nu putem să percepem 1 milisecundă, cea mai rapidă acțiune pe care o poate face omul este clipitul și de ordinul zecilor de milisecunde, dar în industrii ca autonomous car sau remote surgery, chirurgie la distanță, e important acest detaliu. Deja suntem undeva din nou în condiții de lab, chiar în Nokia România Garaj, undeva la 5 milisecunde. Alex, tu ce soluții te aștepta să vezi implementate la UniHack? Pe zona asta, cum ar Da, veni. da. Da. Păi, clar, deci studentul, când vine la hackathon, focusul lui principal e inițial pe software. Am fost și eu în trecut jurat la hackathon, am fost și participant la concursuri de genul și inițial participanții tind să se focuseze pe software. Și este o glumă tot timpul la hackatoane, dacă cu ce ar trebui să încep, cu ce problemă rezolv sau cu pagina de login. Și evident răspunsul este mereu cu ce problemă rezolvi, dar majoritatea nu se apucă să Corect, facă asta. da. Și da, pe asta ar trebui să se focuseze. Deci, ok, nu doar hai să fac un software, hai să plec de la o problemă, hai să văd cum găsesc o soluție și în circunstanțele unui hackathon serios, soluția aia să fie și viabilă, gen să pot să o aplic. Poate cumva cred că până la urmă ăsta este și scopul nostru, să încurajăm cât mai mult la UniHack, să încurajăm cât mai mult pe studenți să meargă mai departe cu proiectele lor, să nu fie doar un proiect de weekend prin care să și-l pună poate în portofoliul lor și gata. Să fie o idee care chiar să vină cu o soluție, să rezolve ceva. Acum, pe de parte, studenții în general aș zice că au două interese mari în cadrul, mă refer acum la studenții care ar veni la un hackathon de genul acesta. În primul și în primul rând e partea de interes pentru domeniu. Adică sunt foarte mulți care sunt mega pasionați de programare, sunt mega pasionați de tot ce înseamnă IT, tehnologie, de la zona mai științifică până la zona mai comercială și vor să fie implicați, să get their hands dirty with doing something, nu doar teme de la facultate sau ceva de genul acesta. Și apoi sunt și cei care au și un focus mare pe job market. Adică își doresc să exploreze oportunitățile pentru eventuale joburi, consideră că pe lângă lucrurile care în mod direct le oferă posibilitatea să-și dea seama de ce joburi există, și un hackathon sau un concurs îi pot pune în poziția în care să discute cu oameni din domeniu, să vadă care e marja, să vadă care e statusul domeniului în momentul de față. Dar amândouă din aceste categorii, care evident se pot și suprapune, nu se exclud una pe alta, se ating într-un scop, poate și conștient, dar și subconștient, de a găsi soluții la probleme, care este până la urmă ideea UniHack. Deci, ce contează mai mult pentru un proiect? Impactul pe care îl are, originalitatea, fezabilitatea? Păi
contează tot. Tot? În Evident că contează tot. aceeași cantitate Dar sau e ceva care contează Păi, un pic mai mult? punem emphasis pe impact până la Ok. urmă, dar evident că se leagă, e că dacă nu ai o originalitate sporită, șanse mari ca impactul să fie mai mic. Adică dacă deja există soluția aceea, tu nu o să ai impactul atât de mare când o reimplementezi pe aceeași soluție. Deci automat originalitatea e legată. Mhm. Și fezabilitatea iarăși, adică putem să ne gândim aici în 5 minute la o soluție care nu respectă legile fizicii și ale matematicii, care rezolvă absolut orice. Sunt povești. Până la urmă, dacă nu are și fezabilitate. Da, aș face așa o metaforă în jurul acestei întrebări. Să te gândești la cele trei ca la nu știu, o mânușă cu 3 degete sau un balon și de fiecare dată dacă strângi dintr-o parte și încerci să mărești unul dintre vectori, una dintre direcții, se micșorează celălalt. Adică ideal ar fi să fie un echilibru până la urmă, să fie complementare, să atingă fiecare. Acum, putem să discutăm de fine-tuning între una sau alta, dar la modul general ar fi totuși să targeteze și să atingă cele trei obiective. Mhm. Ok, deci să zicem că un participant s-a uitat la acest podcast și a înțeles tot ce am vorbit până acum și o să implementeze. Dar Unihack este primul lui hackathon. Ce sfaturi i-ați da participantului ca să treacă de cele 48 de ore de codat? De sfaturi înainte de Unihack, Și nu post Unihack. înainte și după. Ok, păi sunt ușor diferite, să zic, sfaturile. Aș spune că înainte de Unihack, contează foarte mult cu cine participi la Unihack, dacă vii cu o echipă deja formată, cu niște prieteni, cu niște cu apropiați, deja ai un cert avantaj pentru că cumva treceți de etapa asta de storming, de aliniere a ideilor și așa treci direct la acțiune. Ar fi foarte important și aici aș confirma ceea ce a spus Alex deja, să se concentreze pe soluție, nu pe detalii. Am văzut la fiecare hackathon la care am participat echipe care s-au pierdut în detalii, în foarte, foarte multe detalii, nici nu știu cum să le spun, unele chiar de ordin estetic, ce culoare, ce font, ce chestii să pună. Poate și mesajul mentorilor, nu știu, celor care fac coaching nu a fost foarte clar, acum îl văd din ce în ce mai des. Concentrați-vă pe soluții, concentrați-vă pe rezolvarea problemei, nu pe detalii și sper să vedem lucrul ăsta. Ar fi foarte important să aloce suficient timp în a găsi o soluție fezabilă, în loc de a se arunca la prima idee, la prima soluție care le vine în minte și a-și da seama peste câteva ore că de fapt nu e cea mai bună și să schimbe complet. Sigur că șansele să te duci din start pe soluția câștigătoare poate sunt mici, dar una e să te oprești și să te întorci și să o iei de la capăt și alta e să faci un fine-tuning pe parcurs. Deci ar fi foarte important să se gândească foarte bine înainte de a trece la implementare, să facă totuși un management al timpului, să-și dea seama totuși și cât pot să realizeze din ideea respectivă. Asta iar am văzut idei faine care nu au fost puse în practică sau au fost puse într-o prea mică măsură. Ar fi de asemenea. Iar sfaturile de după ar fi exact, spunea de asemenea Alex, să nu rămână cu povestea acolo, să o continue, să o dezvolte, să o rostogolească în diverse alte contexte, poate la un alt hackathon, poate nu știu, un demo day sau sunt din fericire, în Timișoara sunt multe oportunități și se prefigurează din ce în ce mai multe oportunități. Deci au șansa să meargă mai departe, au șansa
să-și facă vizibilă soluția și să poată să o continue, să găsească sprijin, mentorat, financiar, ca să o ducă să o ducă mai departe. E cumva să zic, o problemă cu care ne confruntăm în general, aceea de a avea foarte multe idei, de a avea foarte multe discuții pe diverse subiecte, pe diverse topicuri și a avea mult prea puțin acțiune și follow-up. Îmi vine în minte un eveniment de anul trecut, mă rog, o serie de evenimente. În aceea zi am participat la 3 evenimente legate de AI. 3 evenimente, Wow. toate pe AI. Și chestia asta, cumva m-a marcat pentru că mi-am dat seama că, pe de o parte, se întâmplă lucruri, se întâmplă unele dintre ele independent și asta nu ajută de fiecare dată, ar trebui cumva corelate și sincronizate și șansele în situații de genul ăsta, când fiecare lansează câte o idee și câte o inițiativă, să se facă follow-up sunt destul de mici. S-a dovedit că nu prea a fost follow-up la evenimentele de anul trecut. Nu este ceva wow acum în Timișoara, vreo inițiativă care să se fi remarcat și în față de celelalte și să zicem, ok, acolo e polul AI-ului în Timișoara. Și nu mă refer la o companie, ci mă refer la o inițiativă care să aducă la oaltă, preferabil, ecosistemul, adică să aducă universitățile, să aducă studenții, să aducă instituțiile statului, să aducă companiile private, să aducă startup-urile, să aducă business angels și mecanisme de finanțare. Cumva, ar fi ingredientele care ar duce la o prăjitură fofoasă și apetitantă, delicioasă. Exact. Tu, Alex, ce sfaturi ai avea pentru micii noștri programatori? Clar, primul e ce am zis și înainte, adică nu focus pe detalii, nu. Deci, ideea contează foarte mult și să se dovedească faptul că e implementabilă. Acum, sfaturile de dinainte sunt să o ia și ca o experiență de învățare, indiferent de rezultatul final, pentru că și dacă nu reușești să vină cu cea mai tare idee, faptul că au fost acolo 48 de ore, au stat într-un mediu în care au putut să comunice cu tot felul de oameni, atât colegi de lor, cât și oameni din mediul academic și privat. Asta trece la alt sfat, adică să nu doar să stea și să codeze cât stau. Unihack, să participe activ la partea de socializare. Pentru că vine cu hackathon chestia asta. E una din perlele esențiale dintr-un hackathon. Când vii, te și implici în partea socială, pentru că ai de câștigat de acolo și au și ceilalți de câștigat din interacțiunile cu oameni noi ca și tine. Bun. Înapoi la idee, deci chiar dacă vin, se chinuie, lucrează, învață lucruri noi, la final nu au de ce să se simtă dezamăgiți dacă să zicem că nu câștigă. Și dacă câștigă, în momentul acela cred că ar trebui să se gândească foarte, foarte serios să ne mergem mai departe, să nu lase munca aia să rămână doar pentru hackathon, pentru că nu... Adică poți, nu te oprește nimeni să faci chestia asta, dar e ăla scopul până la urmă. Da, într-adevăr. Și aș mai completa. În primul rând, noi n-am vorbit înainte, ne-am sincronizat la niște idei, pentru că pare să că sunt ok, zicem noi cel puțin, dar totuși n-am discutat absolut deloc înainte. Ce am vrut să mai precizez? Odată, distracția, că până la urmă hackathon și de distracție, e și un eveniment de care să te bucuri prin simpla participare și vis-a-vis de câștigători, pentru că tocmai a atins Alex subiectul acesta, câștigători sunt toți cei care participă, în primul rând. Cei care iau premiul, să zic că au un bonus. Dar cel mai mare câștig este experiența în sine și faptul că sunt acolo, că sunt într-un cadru fain, sunt într-un mediu în care se plimbă așa o energie pozitivă și idei faine și un vibe foarte bun. Cei care vin pentru prima dată, probabil că cu asta o să rămână atmosfera aia faină din timpul hackathonului. Oboseala o să dispară, o să fie, sigur,
imediat după hackathon o să fie, sau pe parcursul hackathonului o să fie și multă oboseală, dar peste o lună, peste un an o să rămână atmosfera, o să rămână acel vibe fain din care ne încărcăm și noi, cei care nu mai participăm ca studenți și nu mai suntem așa apropiați de vârstă cu ei, dar ne place, ne face bine și nouă atmosfera respectivă și asta un motiv să participăm cu drag la astfel de evenimente. Mie hackatoanele mi se par un prilej bun să îți șlefuiești ideea în continuare. Adică poate n-ai câștigat premiul cel mare, poate ideea ta a fost mai bună, dar nu la stagiu cât să câștige. Mi se pare că într-un hackathon, da, mai există și certuri, te mai cerți cu colegii, cine vrea să implementeze asta, cine vrea total diferit, dar până la urmă contează să vă închegați ca echipă și să vă închegați ideea. Și o să adaug o întrebare la asta. Considerați că o echipă, în contextul Unihack, ar trebui să fie doar de programatori sau este bine să fie interdisciplinară? Clar interdisciplinară, pentru că, de fapt, asta e și realitatea din afara hackathonului, să zic. Odată echipa în sine, cel mai probabil, sau nu știu, 90, poate mai mult, 95% vor lucra în echipe și va conta foarte mult rezultatul echipei, nu contribuția individuală, iar hackathonul este un exercițiu foarte bun în direcția asta. Iar așa cum decurg lucrurile și cum dădeam și exemplu telecomunicațiilor care nu mai sunt despre telefoane mobile. Telefoanele mobile sunt, să zic, o mică parte, poate, din acest context larg în care conectăm tot ce ne înconjoară, așa și în cadrul echipelor și perspectiva asta diferită de software, de hardware, de design, de marketing, foarte important. Poți să ai o idee foarte bună, să nu poți să o prezinți, de public speaking, șansele când adun la oaltă studenți cu diverse aturi, cu diverse skills-uri, în diverse domenii, în diverse industrii, lucrul ăsta aduce, să zic, crește șansele foarte mari spre o soluție bună, spre o soluție fezabilă, spre un produs care, da, poate ideea pornește la hackathon, dar într-un an de zile poate să ajungă un produs, poate să fie un startup și gata, unii nou mai departe. Foarte importantă interdisciplinaritatea și spectrul ăsta divers în cadrul unei echipe. Da, așa poți să ai viziunea de ansamblu. Vii cu soluția, să zicem așa, holistică. Din toate direcțiile ataci problema, nu ataci doar din gândirea de programator, o ataci din multe direcții și poți să fii cu o soluție cât mai pragmatică. Că și despre asta e vorba de pragmatism. Și voiam să închei cu un mic joculeț. Haideți să ne închipuim că noi suntem o echipă de hackathon. Acum începem, acum vrem să facem brainstorming la idee. De unde putem să ne luăm inspirația? De unde venim cu soluția aceea? O să fie, eu îți spun din perspectiva mea, am stat și eu să mă gândesc la un moment dat, când vin cu o propunere de proiect în garaj, de inițiativă și așa mai departe și aparent vin așa de nicăieri, aparent. Că după aia mi-am dat seama că această inspirație vine din ce faci zilnic. Adică, dacă te preocupă ce se întâmplă în lumea asta tehnică și non-tehnică și te mai uiți la un podcast și te mai uiți la o știre și mai vezi ce se întâmplă într-un domeniu sau altul. Deci, cumva, toate informațiile astea ajung inițial undeva în background, în subconștient, dar sunt niște legături care se formează și la un moment dat zici, uite, chestia asta ar putea să meargă, uite, ideea asta de proiect, uite, chestia asta cu drona. Nu, chiar nu face, drone în sensul în care sunt dronele acum. Are o soluție cu un echipament radio pe dronă, dar am făcut un proiect acum în garaj cu o dronă comercială.
mi-a venit ideea, am făcut o chestie pe Smart Agriculture, am făcut un braț robotic care e conectat peste rețeaua 5G și e controlat de la distanță. Chestiile astea pur și simplu au venit cumva dintr-un brainstorming, așa cum eu mă informez și studiez, așa o fac și ceilalți și membrii echipei și cumva fiecare, dacă se preocupă, și ideal ar fi ca măcar, nu știu, jumătate de oră pe zi să te uiți și ce se întâmplă în jur. Asta este cumva și preocuparea și, pardon, recomandarea pe care o facem colegilor, să se concentreze 6 ore din cele 8 pe ceea ce înseamnă proiect și daily job, o oră să își dezvolte abilități tehnice, dar pe lângă sfera, să zic, aceea de nucleu acela de daily work, și o oră să o folosească pentru altceva, pentru a se gândi și pentru a studia și pentru a vedea ce se întâmplă într-un alt domeniu, într-o altă industrie. Deci cumva să nu rămână concentrați în bula respectivă, pentru că de acolo o să-ți vină cel mai probabil idei din bulă. În momentul în care începi un pic să te uiți și ce se întâmplă în jur, atunci șansele crezi. Eu cred că, sau cel puțin la mine, asta a funcționat. Să mă informez și a zice că fac exercițiul ăsta zilnic, ca o rutină, așa cum, nu știu, mulți fac chestia asta pe social media, pe diverse topicuri. Mie îmi place să fac chestia asta pe zona tehnică, telecomunicații, dar nu numai. Chiar aseară eram la o discuție cu studenții, a fost prezentarea legii AC și am vorbit și acolo cu ei și ce le-am zis lor mi se pare că se potrivește bine și aici, doar că un pic aplicat diferit. În sensul că le-am zis, cel puțin o dată în viața voastră v-ați gândit ceva nu merge bine. Ceva nu-i bun. Și poate nu v-ați gândit eventual la o soluție, dar v-ați zis, mă enervează chestia asta, nu e ok. Acum ai oportunitatea să vii și să încerci să găsești soluția. Pentru ceva ce te-a enervat, te-a săcăit cândva și efectiv de acolo să-ți iei inspirația. Din lucrurile care simți că le-ai gândit tu, bă, chestia asta nu merge bine. Cum pot să o rezolv cu o soluție software, cu o soluție hardware, cu o soluție de comunicații, cu orice din sfera aplicabilă în Unihack, cum poți să o rezolvi? Și de acolo, dacă te apuci și iei chestiile care nu ți-au plăcut, poți să ajungi la tot felul de idei care să-ți vină și cu care să poți să rezolvi problemele. Am observat și eu asta, să știi. Cele mai ingenioase proiecte am văzut că, ok, mă enerva asta și am rezolvat-o, implementând-o tehnic. Ceea ce mi se pare extraordinar și mi se pare foarte frumos că pot să o implementezi în cadrul Unihack. Așa e. E un trigger bun. E o motivație în plus. Asta, da, de acord. Păi eu am terminat întrebările, cam atât am avut. Mai aveți ceva de adăugat? Mulțumesc încă o dată pentru ocazie, pentru oportunitate. A fost o discuție agreabilă. Succes studenților, să ne vedem la Unihack cu idei faine, să ne fie greu să jurizăm, să avem multe idei bune dintre care să o alegem pe cea mai bună și să nu se oprească aici, să continue cu o altă oportunitate care se va ivi în viitorul apropiat, să persevereze. Și eu mulțumesc de invitație și mă bucur mult că am putut să particip la dialog. A fost foarte fain și de-abia aștept să îi văd pe toți cei care ne ascultă la Unihack, să ne gândim împreună la cum ajutăm comunitatea, societatea, prietenii, tot și să găsim soluții cât mai ingenioase. Mulțumim, Florin, mulțumim, Alex. Ne auzim în următorul segment. La revedere!